Zeci de reșițeni l-au sărbătorit pe compozitorul Sabin Păuța la împlinirea vârstei de 81 de ani. Pentru a-l celebra pe maestru a fost organizat un eveniment ce a presupus un vernisaj și un concert găzduite de Liceul de Arte care îi poartă numele. Maestru Sabin Păuța împlinește 81 de ani. Suntem fericiți și suntem bucuroși că putem să aducem un omagiu printr-un concert in honorem Sabin Păuța. Anul acesta, ca premieră, avem și o expoziție a copiilor, a elevilor, absolvenți de anul trecut al Liceului de Artă Sabin Păuța, chiar dacă maestru este muzician, Liceul de Artă are și o secție extraordinar de bună de artă plastică. Avem o expoziție tot in honorem Sabin Păuța cu portrete de compozitori, avem lucrările de atestat profesional a absolvenților din anii 2023, clasa profesorului dr. Marian Truțulescu. Avem surprize pentru maestru, avem elevi ai Liceului de Artă din Reșița, pe Ian Dinuț, pe Dariana Cocora, pe Narcis Căldăraș, avem profesori ai Liceului de Artă. Îl onorăm pe maestru pentru că este parte din patrimoniul nostru cultural, patrimoniu mobil prin creația pe care o are și patrimoniu imobil, pentru că uite-te, maestru Sabin Păuța trăiește, este cu noi și îi dorim mulți ani și viață lungă. În ciuda vârstei, maestrul Sabin Păuța are un spirit tânăr. Acesta se simte jovial, vesel și, cel mai important, compune în continuare. Ei spun că aș face, nu știu, o vârstă. Eu nu mai țin minte ce vârstă am, pentru că mi-am pierdut buletinul și nu mai țin minte când m-am născut. Dar ei zic că fac 81. Și atunci eu am zis, lasă că citesc de la coadă la cap și asta la 18 înseamnă că eu până la vară trebuie să-mi iau bacalaureatul. Ce să facem? Vezi, prietenii mei care se adună ca să mai cânte, să mai vorbească, să mai spună glume, și asta ce să facem? Trebuie să ne întâlnim și să... Lucrez mai mult ca la 30 de ani. Că nu mai dorm atâta. Dorm mai puțin și am timp mai mult. Da, și că, cum să zic, sunt activ și asta mă ține. Sabin Păuța este un recunoscut compozitor, doctor în muzică și profesor universitar.